Salutare! Este iarăși dimineață, este o altă benzinerie de data asta. O să merg cu mașina mea și o să mergem la Curmătura. Cel puțin ăsta este planul. Va fi prima tură după carantină. Sunt curios ce condiție fizică a mai rămas după săptămâna de stat în casă. Am început să urcăm. Plecat de la Fântâna lui Botorog pe bandă galbenă, mergem până la Curmătura și decidem dacă ne întoarcem prin prăpăstii sau venim pe unde ne ducem acum. Zăpada e puțină, n-ar trebui să ne creeze probleme, bate ceva vânt, însă vremea este bună de mers. Vlogging-ul. Am ieșit în Poiană, am mers foarte bine până aici. Aici bate puțin vântul, însă să continuăm spre pădure și o să fie adăpost. Superb! Acolo în spate e cabana, n-am filmat la cabană, am uitat. Am mâncat puțin, cam s-a făcut frig și coborâm pe banda albastră spre Zărnești. O să facem și prăpostile cu ocazia asta, ar trebui să fie spectaculos. What the fuck? Venea direct spre capul meu. Oh! Trebuie să te pui în genunchi. Nu mai faci așa. Ia ajută ce crezi. Și am ajuns în prăpăstii, mă rog, drumul care duce la prăpăstii, coborând pe banda albastră de la cabana Curmătura. A fost ceva zăpadă în prima parte, făcut și niște urme, dar a fost fain, n-am mers de mult prin zăpadă mare. Ultima parte însă a fost puțin mai accidentată. Era nevoie de niște mini colțari, aluneca și oricum aveam aparatul foto prins de rucsac și n-am vrut să risc. Însă frumos, liniște, nu prea multă lume în zona asta față de traseul pe la Fântâna lui Botorog. Una peste alta o alegere bună. O să continuăm acum prin prăpăstii până la Fântâna lui Botorog, unde am parcat mașina și de acolo mai vedem ce mai facem. Și am ajuns înapoi la mașină, foarte fain prin prăpăstii, zăpadă pe stânci, așa, chiar spectaculos view. Ne-a luat vreo 5 ore, cu mâncat un sandwich la cabană și cu o pauză ocazională. Probabil că o să mergem înapoi spre București sau poate ne mai oprim prin Brașov. Am ajuns înapoi în București. În Brașov am trecut doar să-i salut pe ei mei. Nu am stat prea mult, însă am stat suficient ca să se aglomereze pe DN1 și am venit pe cheia. Am venit foarte bine, drumul a fost liber, fără incidente. Urmează o pauză bine meritată, mâncare, somn și duș. Numai bine!